Studiile, dar și o simplă plimbare pe străzi în apropierea școlilor ne demonstrează că suntem un popor căruia îi place shaorma. Consumăm în medie 1 milion de shaorma zilnic. Denumirea preparatului de origine arabă, atât de îndrăgit de români, ar putea fi introdusă în DEX. Patronul unui restaurant lansează provocarea pentru membrii Academiei Române, introducerea termenului în dicționar și explicarea lui. Inițiativa aceasta este deja susținută de mii de români. Marea dilemă este însă alta. Cum se scrie shaorma? Shaorma sau shaorma? Aceasta e întrebarea. Cu SH. Dezbaterea privind scrierea corectă a cuvântului shaorma a fost lansată de patronul unui restaurant din Iași. El a vrut să-și scrie corect meniul, dar când a consultat dicționarul explicativ al limbii române, a avut o surpriză. Cuvântul nu există, așa că vrea să sesizeze Academia Română pentru a introduce cuvântul în DEX. Inițiatorii acestui demers au creat chiar și un sondaj online unde întreabă pe români cum cred că ar trebui să fie scris cuvântul shaorma în dicționar. Dacă cu ș sau cu SH, iar cei mai mulți, adică peste 80%, consideră că cea din urmă variantă ar fi corectă. Pentru a merge mai departe, am spus să cerem părerea publicului și să vedem ce spun oamenii care consumă. Noi le vom supune deciziei Academiei, către care vom înainta o documentație cu rezultatele acestei petiții și cu părerile lingviștilor. Părerile lingviștilor nu coincid cu cele ale internauților, așadar să ne întoarcem totuși la firul ierbii ca să înțelegem de ce. Cred că tendința ar fi spre o grafie românească, cu ș, shaorma sau shaormă. Ne gândim că în dom, la pizza, avem și varianta pizza, cu ă la final. Dacă ne gândim la alte cuvinte care s-au adaptat de multă vreme, chiar din turcă, acesta ar fi modelul. Avem kebab, e mândom, forma kebab cu h-e. Cuvântul este deja pus pe lista noilor intrări din ediția 3 a DEX-ului. Cuvintele care au intrat masiv și care trebuie introduse sunt din informatică, din bănci, finanțe și culinare. O să fie lasagne, o să fie falafel, o să fie sushi. Oricare va fi decizia academicienilor, cert este că preparatul e unul dintre preferatele românilor și nu de azi de ieri, ci de aproape 2 decenii. Date recente arată că românii consumă zilnic 30.000 de shaorme. De fapt, preparatul acesta vine din Turcia și noi le-am reinventat. Cu salatele pe care le avem, de exemplu, varză, pătrunjel, castravet murat, ceapă, da, lipie, carne, de porc, de pui și de vită și sosurile care le avem, ketchup, tzatziki, curry, maioneză. Așadar, aceasta ar putea fi definiția preparatului pe care să o regăsim în dicționarul explicativ al limbii române. Domul va rezolva și pronunția corectă a cuvântului.